Bine ne-am întâlnit. La ședința de astăzi sunt prezenți un număr de 14 consilieri, ceea ce ne dă posibilitatea să declară ședința Consiliului Local statutară. Așa, la ședința de astăzi participă domnul primar Constantin Ionescu, doamna secretară a Consiliului Local și funcționar din cadrul primării orașului Hârlău. Și de Nicolae. Da, fost invitați din partea unităților de învățământ din raza orașului Hârlău și statului Hârlău. Doamna Lucia Axenia din partea școlii gimnazială Pietru Orare din Hârlău. Doamna directoare Crăciun Laura din partea școlii generale Tocovaci. Doamna Coman Manuela din partea Liceului Tehnologic Hârlău. Din partea Colegiului Național Ștefan cel Mare este domnul consilier Oancea, care este director adjunct. La inspectorat are evaluarea anuală ca director. Da. Stimați colegi, ordinea de zi o aveți la mapă. Dacă dorește cineva să comenteze ordinea de zi cu o propunere sau o problemă sau o... Vă rog. Nu este bine, drept pentru care supunem la vot ordinea de zi prezentată inițial la mapă. Cine este pentru? Împotrivă, să abține cineva. Mulțumim tare mult. Punctul numărul 1 de pe ordinea de zi. Aprobarea procesului verbal a ședinței ordinare a Consiliului Local din data de 25 iulie 2013. Cine este pentru? Mai este câteva lucruri pe acolo. Am văzut, deci cine este împotrivă? Se abține cineva? Da, mulțumesc. Următorul punct de pe ordinea de zi, punctul numărul 2. Informările unităților de învățământ privind rezultatele obținute în anul școlar 2012-2013 și o altă informare, tot la punctul numărul 2, privind unitățile de învățământ, privind stadiul pregătirilor pentru deschiderea anului școlar 2013-2014. Comisia, vă rog, punctul de vedere. Comisia de învățământ a fost analizat materialul. Da, mulțumesc. Dacă dorește cineva să ia cuvântul. Înainte să avem, pentru că avem domnii director și doamnele directoare, invitate cam rar la mine prin Consiliu, dăm posibilitatea să ne spună câteva lucruri legate de școlile dumneavoastră. Propun, de fapt. Dacă cineva din domnii directori dorește să iei cuvântul. Doamna directoare Lucia Axenia, poftiți, aveți cuvântul. În general, în raportul nostru cuprins tot, suntem spre finalizarea igienizării și reparațiilor. Deci în corpul a școala veche montăm calorifere noi, montăm centrale noi, vrem să suspendăm canalul termic, care are vreo 70 de metri, să pierde foarte multă energie termică și mai ales în corpul A am pus toate clasele pregătitoare și clasele întâi. Căldura nu ajungea până acolo și acum sperăm din toamnă-iarnă o să fie și din punct de vedere termic ok. În rest, condițiile necesare le avem. Un lucru vreau să cer Consiliului Local. Am avut o primă discuție cu domnul primar. În școala noastră s-a derulat timp de 2 ani un proiect, este inclus, un proiect POSDRU, deci cu finanțare europeană, în care au fost incluși 30 de copii din mediile dezavantajate cu accent pe copii de etnie romă. Un tip proiect școală după școală, deci în care copiii rămâneau timp de 4 ore și desfășurau activitățile specifice școlii după școală. Faptul că au înregistrat un real progres
acești copii, nu numai din punct de vedere al progres școlar și al comunicării și al integrărilor în celelalte colective de elevi. Am dori să continuăm și în acest an proiectul, deși finanțarea europeană s-a terminat. Există în contract și clauza de sustenabilitate, deci pe undeva suntem și obligați să continuăm un an școlar acest proiect. Reducem la jumătate numărul copiilor și vom lăsa exact doar pe cei care au mare, mare nevoie de aceste activități de tip școală după școală. Rugămintea noastră este Consiliul Local să ne asigurați un sandwich la prânz. Am dorit în octombrie să începem proiectul, deci pentru 15 copii un sandwich. În prime calcule, domnul primar, ar fi la 6.000 de lei. Super atunci, deci mulțumim mult. Deci avem promisiuni de la Inspectoratul Școlar, ne finanțează 10 ore la plata cu ora pentru învățătorul instructor, o oră vom fi de tip voluntariat, deci va lucra un cadru didactic al nostru, voluntar și plătite doar 2 ore din 3. În rest, mulțumim Consiliul Local că ne-a aprobat la rectificare cele două centrale termice și să sperăm că va fi un început de an bun. Vă doresc și dumneavoastră spor la în activități. Altcineva care dorește cuvântul? Poți, doamna director, Crăciun? Mai întâi vreau să îmi exprim mulțumirea că am fost invitată astăzi aici la ședința Consiliului Local. Este prima dată când particip la această întâlnire și mă bucur pentru acest lucru. În legătură cu rezultatele obținute de instituția noastră la sfârșitul anului școlar, am depus la mapa dumneavoastră materialul care mi s-a cerut de către Consiliul Local. Aș vrea să mă refer la câteva lucruri așa punctual. În această vacanță de vară s-au finalizat lucrările de împrejmuire a gardului, care au început anul trecut, am reușit să le finalizăm. Lucrările de igienizare sunt în curs de desfășurare. Sperăm ca până la începutul anului școlar să le terminăm. Am solicitat Consiliului Local fonduri pentru realizarea unui canal de dren pentru corpul B, pentru că apa s-a infiltrat în pereți. La ședința Consiliului de Administrație, pe care am avut-o în luna iulie, unde au fost și reprezentanții ai domniilor voastre, am făcut așa un tur al școlii și am prezentat situația. Și ne-am dorit, dacă puteți, pentru următoarea rectificare bugetară, să ne aveți în vedere. Și, de asemenea, este foarte necesară condiționarea acoperișului pentru corpul B. Am făcut lucrări de reparații, de recondiționare a spațiilor școlare din corpul B și, dacă nu reparăm și acoperișul, e posibil să ne trezim în toamnă sau în iarnă, că am lucrat degeaba un an de zile. Îmi pare rău că vin doar cu cere. Sper ca la următoarele ședințe să vin și cu mulțumiri. Mulțumesc mult! Mulțumim, doamna director. Deci, Liceul Tehnologic Brlău mulțumește Consiliul Local pentru sprijinul acordat construirii zidului de sprijin de la Corpul A, vecin cu Spitalul Orășenesc Brlău, și rugăm la fel ca la o rectificare pe buget să ne ajutați cu acoperișul clădirii corpului B. Acolo am schimbat toată tocăria, am pus termopan, dar plouă în corpul B. În rest, igienizarea este aproape finalizată și cerințe noi am avea, dar prioritar acum ar veni corpul B cu acoperișul. Că e păcat că am schimbat toată tocăria și de acum vedem că plouă în corpul B. Cam atât. Mulțumim. Altcineva care mai dorește să fie acolo? Domnul Consiliar Mancea. Da. Este mult de vorbit despre activitatea educațională din orașul Glob, de fiecare școală, de fiecare colegiu, liceu și așa mai departe.
Am să mă refer la câteva lucruri legate de colegiul nostru și după aceea la modul general. Ceea ce putem să remarcăm este faptul că fiecare școală s-a străduit să trimită un raport complet, atât cu realizările, cât și cu nerealizările și cu problemele pe care le au în desfășurarea actului educațional. Așa este, orașul și posibilitățile Consiliului Local sunt destul de limitate necesarul pentru fiecare școală pentru a-și desfășura în condiții bune și foarte bune. Activitatea este destul de mare, acest necesar. Dar trebuie să înțelegem că fără educație o societate nu are cum evolua. Dacă, așa cum s-a mai spus și alte, și-a dat întrebarea că ce produce un profesor, este foarte grav dacă se pune o asemenea întrebare. Pentru că toți am trecut printr-o școală. Dacă n-am fi trecut poate de multe ori printr-o școală, nu am fi fost aici să reprezentăm și pe alții. La colegiu, unele probleme sunt mai vechi, au fost aduse la cunoștința Consiliului Local. Nu mai spun încă, sau o spun încă o dată vis-a-vis de acoperișul de la corpul nou. Apa, în primăvara aceasta și iarna care a trecut, a ajuns chiar la etajul 1. Este grav acolo. Încercăm să facem o cârpeală, ca să spunem așa, mai românește, în toamna aceasta. Dar aceea nu este pentru o lungă durată. Mă bucură, făcând așa o paranteză, un lucru pentru școala generală care a reușit, și este foarte bine că a reușit, să pună o centrală, la aibă calorifer sau două centrale, pentru că, na, și copiii aceia trebuie să învețe niște condiții optime, să spuneam. Dar, nu știu cum vom face, anul viitor trebuie să ne gândim și la treaba aceasta și să ne gândim că fiecare școală poate are problemele ei. Trebuie făcut, am mai spus și altă dată, o prioritizare, adică ce este mai urgent, să încercăm să mai vă spun, terenul de sport de la colegiu este o rușine. Dacă trecem pe terenul ăla pe acolo, e mai ceva ca un maidan. Am înțeles și de la doamna Sava, că mai stare vorbim și cu domnul director și domnul primar pentru un proiect vis-a-vis de sala de sport, pentru terenul de sport. Nu, am spus că asta de vorbă, nu că... Am încercat să depunem, nu era... De asemenea, știu că acum câțiva ani școala generală să veneau cu problemele vis-a-vis de timpăria. Bine că au rezolvat-o. Noi încă n-am rezolvat-o. Avem uși care pot cădea oricând peste un copil sau geamuri. Nu mai deschidem geamurile, că dacă le deschidem s-ar putea să nu mai avem ce închide. În unele spații din școală. De asemenea, așa cum spuneam și eu la comisie, lucrurile sanitare. Eu sunt de 30 de ani în liceu, grupurile sanitare nu sunt, de 30 de ani, cât sunt eu, nu s-a făcut aproape nimic acolo. Grupul sanitare pentru care s-ar putea ca anul acesta să nu primim autorizația de funcționare. Așa cum a fost și acum 3 ani, sau 4 ani, nu 3, 4 ani, când s-a închis internatul DSB-ul sau cine, de acolo erau, veneau și din alte părți. Ei spun, la revedere, vă închide, nu le interesează ce se întâmplă, cum se întâmplă, așa mai departe. Deci, repet încă o dată, că trebuie găsite niște posibilități prin care să ajutăm și la lucrul acesta. Anul trecut, am mulțumit și altă dată președință, s-a reușit să se betoneze platoul de
la fiecare început sau sfârșit de an și vă l-ați face care eu, este foarte bine. Am mulțumit, mă mulțumim dacă este nevoie și acum încă o dată. Dar, nu mai spun, de mobilier, de lucrurile astea care noi le-am mai rezolvat cu ajutorul asociației părinților, într-un fel sau altul, dar nu putem să forțăm nota. Sunt clase cu părinți cu posibilități materiale mai reduse, sunt și clase care, într-adevăr, au făcut ceva pentru ca copiii lor să învețe în condiții mai bune. Cu gândul că vom găsi odată și posibilitatea să sprijinim, încă o dată, repet, mai mult activitatea educațională din orașul nostru. Celelalte școli au prezentat, am văzut în rapoartele dumnealor care sunt și nevoile lor. V-au spus și doamnele directoare astăzi cam ce ar mai fi nevoie. Să sperăm că și în anul următor rezultatele la învățătură pentru fiecare școală în parte vor fi pe măsura așteptărilor noastre. Noi, la nivelul colegiului, ne bucurăm pentru că procentul de promovabilitate anul acesta la clasa a 8-a este 100%, iar cu medii frumoase, foarte frumoase. La liceu, 92% de promoția curentă, iar dacă se ține cont și promoțiile din urmă, 91%. Asta în prima sesiune. Acum, după cum știți, se desfășoară și cea de a doua sesiune. Rezultatele am văzut că sunt specificate la fiecare școală în detaliu, ceea ce este bine pentru orașul nostru că suntem printre școlile, atât celelalte școli, cât și colegiul, printre școlile cu rezultate bune și foarte bune la nivelul județului. Vă mulțumesc! Da, mulțumim! Altcineva care vorbește să ia cuvântul? Domnul primar, poftiți! Eu aș vrea să mulțumesc tuturor conducerii școlilor pentru informarea pe care au pregătit-o pentru această ședință de consiliu local. Este bine ca noi, consilierii și conducerea orașului, să cunoaștem problemele cu care vă confruntați înainte de începerea școlilor. Eu am trecut cam pe la toate școlile, în afară de Percovaci. Am văzut stadiul lucrărilor de igienizare, de pregătirea sălilor de clasă. Parțial sunt mulțumit. Probabil în ultimele două săptămâni se vor finaliza toate lucrările și copiii vor fi primiți, așa cum se cuvine, pe data de 16 septembrie, când începe școala. Știu că sunt foarte multe probleme de rezolvat și la Școala Generală de Prăcova, și la Școala Petru Rareș, și la Colegiul Național, și la Liceul Tehnologic, dar în măsura posibilităților noastre am intervenit acolo unde a fost prioritate și aș vrea să vă spun și cu acordul dumneavoastră s-au finalizat lucrările de la centrala termică, deci s-au alocat sumele necesare pentru debranșarea de la centrala veche și la corpul nou, la corpul vechi. S-au alocat sumii pentru liceul tehnologic, unde la ora actuală plătim școala de la comunitatea evreiască. Știți că avem datorii acolo și asta ne mai trebuia să cumpărăm școală în momentele astea de criză financiară. Dar iată că facem și acest lucru pentru ca acest liceu tehnologic să nu se desfințeze. Că la urma urmei, dacă nu am fi avut spațiu adecvat, necesar, ar fi fost în pericol ca copiii din Vârlău și din împrejurimi să nu mai aibă unde să facă școală la liceul tehnologic. Am alocat sume acolo și pentru zidul ăla de sprijin, care s-a terminat la
portarul dintre Italul de maternitate și școală. La colegiu anul ăsta nu prea am alocat sume, nici la Părcovaci. Știu că sunt necesari și acolo bani, dar n-am mai avut posibilitate să alocăm și acolo, pentru că sunt lucrări de anvergură. Iar bugetul local nu ne permite, la ora actuală, să alocăm sume pentru stabilizarea dealului acolo, care produce alunecări și infiltrații de apă la partea de spate a școlii, de asemenea acoperișul. Dar eu cred că totuși și dumneavoastră aveți niște sume care primiți la Ministerul Învățământului prin Inspectoratul Școlar, sume care sunt mult mai mari acum față de sumele pe care puteam noi onora la nivelul anilor 2009-2010, atunci când noi eram cei obligați să facem veramente la școli pentru întreținere, pentru cheltuieli de întreținere, reparații, cheltuieli pentru utilități și celelalte cheltuieli. Acum, noi doar cu bani pentru administrarea clădirii. Dar sperăm că, trecând anul acesta bugetar mai greu, la anul să putem, să avem posibilitate să alocăm fonduri și pentru îndreptățirea clădirilor. Noi, Consiliul Local, am fost totuși receptivi la toate cerințele care au fost din partea directorilor și a conducerii de școli atunci când a fost nevoie, cu deplasarea elevilor, participarea lor la olimpiade, participarea lor la diverse concursuri. Și cred că ați găsit înțelegere din partea noastră și am fost tot timpul solidar cu noastră. E greu, într-adevăr, într-un oraș ca Hârlău, cu sume mici de la bugetul local, să facem tot ceea ce trebuie. Dar, sperând într-un ajutor din partea guvernului pe viitor și cu fondurile proprii, să rezolvăm în mare măsură problemele care pot confrunta. Eu, de asemenea, vreau să vă spun că sunt mulțumit și mândru de faptul că Colegiul Național, Școala Petru Rariu, Școala de la Părcovaci, liceul din nou, au obținut rezultate deosebite la învățătorul cu elevi. Asta dovedește că se muncește la aceste școli, sunt cadre bine pregătite, cu dorință de a forma elevii, cu dorința ca atunci când au plecat prin băncile școlii, acești elevi să poarte cu cinste numele școlii de unde au plecat, numele orașului Hârlău. Mulțumesc și aș vrea ca pe data de 8 septembrie, când noi în orașul Hârlău vom sărbători tinerii, la ziua majoratului, o facem într-un cadru mai restrâns, pentru că nu avem sumele necesare pentru un spectacol mai de anvergură și o pregătire mai mare pentru ei. Într-un cadru mai restrâns, îi premiem pe acești elevi. De aceea vă rog, cei care au terminat liceul acum, au luat bacalaureatul cu note mari, au luat la facultate, să ne aduceți o listă, să-i premiem în fața acelor tineri care împlinesc 18 ani. În fața autorităților, a Consiliului Local, a celor care vor participa la această sărbătoare. Da, mulțumesc, domnul primar. Nemai fiind alte lor de cuvânt, mulțumim doamnelor directoare pentru participare. Le dorim din partea Consiliului Local pentru nou an școlar care va începe în curând progresă destoinici pentru elevi și mulțumirii tuturor cadrelor didactice, dumneavoastră și cadrelor didactice, am emoții. Dacă nu mai doriți să mai participați la ședință, vă puteți retrage. Mulțumim. Următorul punct de ordine de zi, punctul numărul 3. Proiect de hotărâri de modificare și completare a hotărârii Consiliului Local Hârlău, numărul 52 din 19 decembrie 2012, privind aprobarea taxelor pentru serviciile prestate
cetățenilor în anul 2013. Comisia Economică. Domnul, la punctul A, Mihailescu Mircea propune ca taxa să fie de 50 de RON și s-a votat cu 5 voturi ca taxa să fie de 50 de RON și 3 voturi să fie de 30 de RON. Da, mulțumesc. Comisia Nu, s-a votat ca taxa de filmare să fie anulată. La punctul B, aviz favorabil cu unanimitate de voturi. Iar la punctul C, domnul Fodea Constantin propune ca taxa să fie de 450 de RON, votat cu unanimitate de voturi. Da, mulțumesc. Dacă dorește cineva să ia cuvântul. Da, nefiind alte lor de cuvânt, propunem spre aprobare cu modificările care au venit din partea comisiilor. Și asta vă le spun eu. La punctul numărul A, deci nu se anulează, se pune taxa de 50 de lei. Aici. În loc de 70 de lei. Da. De 50 de lei. La 2-a, taxa acest auto este că rămâne 0. Taxa a fost anulată. De cea mai... Ce-am mai dat-o jos, dacă acum o punem din nou. Noi am venit să sprijinim tinerilor, să nu luăm bani din lucru. Salariații fac set mici, dacă le luăm bani și când... Impost mai mult. Dacă îmi permiteți... Poftiți, domnul Lovin. Noi am încălzitat în ședința de comisie că, deși intră în atribuțiunile țelului stării civile, să facă, să oficieze căsătoria în timpul programului de lucru, am considerat că diminuarea taxei de la 72 de lei, de la 75 la 50 de lei, este necesară deoarece se consumă tonere, se consumă hârtie, se consumă sunt niște consumate pe care vrei, nu vrei, însă chiar catalogul ăla care își total cumpără primăria. Dacă tot un sor, chiar nu știu de ce, nu pot să ia primării, nu pot să ia orice altceva, nu știu ce știu. Că aici s-a părut o chestie firească, că nu vă părut acolo la serviciu, măcar pentru hârtii, pentru și să... De asta am considerat-o cu propunerea de a nu de a o anula total, zic, bă, mai bine atunci să mă lea cu o mică sumă. Și am fost de acord și restul comisiei. Dacă dumneavoastră considerați că trebuie anulată de tot, nu puneți la vor și o anulăm de tot, nici o problemă. Și... Da, poftiți, domnul Vasilier, Costache. Cred că aici, la punctul A, cele două taxe adunate dădeau 100 de lei. Dacă ajunge la 50, înseamnă că este și curentul electric și care consumă la așa. Eu zic că jumătății cele sunt și jumătății de aceea, cred că este un beneficiu, cred că este, dar nu beneficiu, să plătesc măcar utilitățile. Mai mult decât modest. Dar m-am uitat aici, adunându-le așa, e jumătate. Cred că... Dar dacă mai doriți să poftiți, domnul Stăpânesc. Tot la acest punct referitor, văd că în motivație se spune că cei care spun că e taxa prea mare, se duc la localitățile din jurul lor. Păi numai deplasându-te cu câteva mașini până acolo, este mai mult de 50 de lei valoarea care am stabilit-o noi. Deci nu cred că e o valoare atât de mare încât să nu... Mai ales că e și criză până la urmă. Primăria are nevoie de bani. Nu, așa au spus, așa scrie aici, uitați-vă, motivația. La căsătorie, nu e obligatoriu ca ambii soți să aibă domiciliu. Da, fac din poate să fie într-o localitate. Depun altul la primărie din alte județe. Din alte localități. Nu e un problem. Dacă fata e din Ceplin sau și băiatul din Evlor, vor acolo. Convinți. Unii că la noi era taxa mai mare, la asta se referă. Deci, taxa mare se ducă. Da, alte puncte de vedere. Nu mai sunt.
Și mergem cu propunerile la comisie. La comisie, da. La punctul A50. Nu. La B rămâne așa și la C 450 în loc de 400. Da. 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 De la 300 la 150. Deci va supun spre aprobare modificările venite din partea comisiilor. Cine este pentru? Mulțumim. Împotrivă? Să abține cineva? Mulțumim. Dacă se abține. Următorul punct de ordine zi, punctul 4. Proiect de hotărâre privind reglementarea circulației vehiculor cu tracțiune animală pe traseele stabilite prin hotărârea Consiliului Local număr 8 din 2011. Vă rog, punctul de vedere a comisiei. Comisia apelează din favoarea. Comisia cine dorește să ia cuvântul? Domnul consilier Ștefănescu. Am discutat noi ieri la Comisia Economică referitor la cele două trasee. Eu zic că aici mai trebuie stabilit încă un traseu, pentru că sunt căruțe care se deplasează pe drumul spre piață sau din zona, eu știu, de la Târgu Frumos și din zona Botoșani. Deci ăștia pe unde îi duci în zona piață? Adică nu există stabilit un traseu. Deci trebuie gândit eventual pe drumul de centură, pe partea cealaltă să meargă și spre piață, pentru că căruțele trec pe acolo. Și nu e trecut, nu e stabilit un traseu, pentru că după aia dacă o stabilim așa, după aia e posibil și o amendă dacă nu se deplasează pe traseul respectiv pe care l-am stabilit. Da, mulțumesc. Altcineva care dorește să ia cuvântul? Într-adevăr, în Comisia Economică s-a discutat ieri și punctul numărul 4, care nu ar fi fost normal, dar nu a fost interzis, despre traseele respective. Nu aș vrea să mă repet, dar există posibilitatea ca proprietarii de căruțe care se deplasează din zona gării spre centru, spre piață respectiv, știți, nu prea au posibilitatea bine de să vină și nu-i prins aici traseul respectiv, de la autobază, la autobază spre Caminul Spital, alt traseu care ar putea să vină spre piață. Și nu-i menționat. Și ar fi chemit să fie menționat pentru... Ar fi în regulă. Da, vreau să mă spun. Da, poftiți, domnule. Deci cred că ar mai trebui lucrat un traseu. Un traseu care da. Se ducă la piață, dar nu știu dacă chiar vrem, trebuie să facem tot ce vor căruțași. Pentru orașul ăsta al nostru este într-adevăr tranzitat de căruții, în special de lemn, copinți, prăpovaci și cei care vin după aprovizionarea cu lemn în zona Coanei Capri, Belcești, eu știu, Hodora, toată zona aceea, tranzitează orașul lor. Tranzitează prin strada Logofătăutu, deci vin pe Nicolae Iorga, Logofătăutu, apoi intră pe Eminescu și fac stânga spre prăpovaci, pe păduri. Cei care vin despre zona câmpului, deci vin despre Prăjeni, Lugari, din partea asta, vin pe drumul național 28 de ani, intră, pot să intre pe Bogdan Vodă, de la autobază, pot să facă dreapta pe strada Nucilor, apoi pe Primăvere, stânga spre Tătăranu și aici spre Prăcovaci. Ăștia circul, da? Sau vin stânga pe Petru Vareș și iau spre
zona, din zona asta, Bădenscă. Deci cred că aici e greșit un traseu care nu face legătura cu Petru Rachiș. Problema este, dar n-am terminat, problema este că nu neapărat la trasee voiam eu să ajung cu propunerea asta de proiect. Eu voiam să ajung la faptul că toți cei care transitează orașul, și traseul mai putem înființa un traseu sau chiar două, ideea mea este ca prin această hotărâre cu Consiliul, toți cei care transitează în loc să nu ne lasă o mizerie în urmă. Și mă refer aici la resturi din nutrețuri, furaje, cocieni, tot felul de acidează vegetală și bălegar, dejecții care ne lasă în urmă, uitați-vă, la toate străzile sunt infectate de bălegar și nu avem aspect de oraș. Păcat că mai turnăm pe asfalt, dă o altă imagine orașului, asfaltul ăsta, pe unde îl turnăm, dar trec trei căruți, se bagă în urmă, da, o să ne vadă cetățenii. Dar asta este situația. Vrem să avem un oraș curat, să venim cu proiecte de hotărâri de Consiliu, prin care să interzicem treaba asta. Deci, asta este ideea. Ca toți cei care transitează orașul Hârlău cu cu vehicul de astea, cu tracțiune animală, să aibă la el, la căruț, la car, la ce vine el, să aibă scut pentru colectarea dejecțiilor și plasă pentru a hrăni animalul atunci când oprește. Că oprește, uitați, vine de aici pe Bogdan Vodă, coboară la dreapta pe Eminescu, oprește aici unde este un magazin, da, și dă mâncare la cal acolo. Ori suntem oraș, ori suntem la Plugari sau nu știu unde, nu mai fac comparații cu alte zone care, dacă vrem să avem pretenții de oraș, hai să facem niște, să aducem îmbunătățiri la cei care trăiesc în orașul ăsta. Așa nu o să mai ne dezlipim niciodată de zona rurală. Asta este ideea. Traseele mai stabilim. Dar trebuie ca toți cei care transitează și în momentul când hotărârea de Consiliu este valabilă, poliția locală se acționează, lăsăm un termen de o săptămână, două. Deja s-a făcut monitorizarea acestei hotărâri cu a intra în vigoare. Toți cei, majoritatea celor care au căruții cu cai, au fost înștiințați, s-au făcut tuturași. Și dați la obor, la piață. Deci nu se mai poate. Eu, pe punctul meu de vedere, nu mai pot suport. Când văd că cheltuim atâția bani cu asfalt, cu trotuare, nu știu, trec cu căruțele pe trotuare, trec peste tot și cele mai mari de servicii ne le faceți copinții, de lene, și nu mai pun și părbăvaci. Dar vin și din zona de aceeași blocare, nu o să uită, și el trece două ori într-un an prin loc. Îl doare capul de noi? Curăț. Îmi doare capul să ajung cu lemne acasă. Dar nimic împotrivă. Să ajung. Dar să meargă civilizat în oraș, să aibă tot ceea ce îi cere prin această hotărâre. Foarte bun. Mulțumesc. Da. Mulțumesc, domnul primar. Cine dorește să ne pun? Poftiți, domnul consiliar. Pentru că punctul ăsta, domnul meu de zi, s-a discutat și în Comisia Economică. Și că noi, din discuțiile avute între noi acolo, am auzit că există localități în care, în momentul în care căruțele și caii sunt proaspăt potcoviți, știți foarte bine că pastila aia de vidrea din capul potcoavei, aia fac asfaltul. Așa e. Un pic, un pic și mai pornește și încă un pic și încă un pic. Și între vremea 2-3 ani de zile că de fapt, de drept, asfaltul se facă și cu ajutorul căruților și spunea cineva din consilierii noștri de aseară că există localități în care îi obligă pe căruțași să-și pună niște un fel de nu știu ce de cauciucuri, ca un fel de farcof, ca un fel de, nu știu, ca un fel de bun în care tu ai trecut prin oraș, ai intrat prin oraș, e în oraș, până ai ieșit în oraș, îți pui alea la cal. Nu mă interesează.
nu te-am găsit, îți încalți caii. Că nu suntem obligați să le pagăm în fiecare an, pentru că se face eforturi deosebite din bugetul de cal ca să facem niște lucruri ca lumea, și trebuie în 2-3 ani de zile că se facă. Dar aici ar mai trebui, nu știu, cred că ar trebui să mai facem încă, nu știu, un adaos la hotărârea asta, referitor la ăștia care, în afară de căruțași care lasă mizerie, mai avem o groază întreagă de șmecheri de ăștia de oraș care tataia, sâmburaraia pe trotuare, mori. Da, holeu. Sâmburaraia pe trotuare și cheștoașele pe trotuare, mă iertați, domnul mor, că vă spun, dar avem zone în oraș în care e plin de țigani care nu fac altceva, dar doamnă încă sâmbur și-l scuipă pe jos. Și de fumat, eu mă uit că fiecare coș de gunoi de ăsta are în fața coșului, are un buzunăraș mic în care să-ți pui mucul de țigare. Nimeni nu spune să nu fumează, dar aici fumează. Dar trebuie, nu știu, ori să complăceam acum, ori într-o altă ședință. Nu, vreau să mă scuzați că vreau întrerup. Deci, pe ordinea de zi de astăzi, la ședința de consiliul local de astăzi, trebuia să fie un punct de instinct cu acești comercianți care nu sunt autorizați în centrul orașului, cu toți cei care fac mizerie în orașul lor, dar datorită unui funcționar public care nu a înțeles, că sunt două materiale care nu ajută pe ordinea de zi, o să fie sancționat cu 30% chiar până așa în fața consiliului local, va fi sancționat cu 30% dacă vedem noi cu legislația reglare. Pentru că nu au apărut aceste două materiale, am fost surprins acum când văd că două puncte pe ordinea de zi nu sunt. Că doamna secretară m-a asigurat că luni sunt aceste materiale, dar văd că nu mai apărut. Da. Tot pentru curățenia orașului, tot în scopul că centrul orașului, și nu numai centrul orașului, trebuie să fie curat. Iar persoanele astea care sunt numai de a face rău în orașul lor, trebuie să fie sancționate, nu lăsate în voie. O să avem și o ședință de ordine publică cât de repede, în care o să stabilim niște chestii foarte clare. Și cu poliția locală și cu poliția română, care nu ne ajută aproape deloc, o spun public. Domnul primar, eu în cele tare că am deschis discuția asta, dar vă spun că sunt zone pe trotuare în orașul ăsta în care există un slim, nu știu cum se spune, dacă slim sau rapă, nu? Gratii. O treabă de asta, din momentul când plouă, parcă ale decât să pun pierdă și treabă, dar doar scui pe acolo, nu știu ce dracu pe acolo. Dar nu se mai poate, suntem oraș, nu? Eu mă uit la mașina. Acum, Dumnezeu, zi era cu câinii, care i-a stabilisem acum așa, am adus material, ne-am adus în ajutor să... Fac, e vorba de misterilor aia, că nu există. Cu câinii există, l-am citit pe așa, am de no, e în bugetul de venituri și cheltuieli, să e alocat, nu există niciun material. Da, am prins-o mai aici pentru utilizare. Da, sigur. Hotărârea de Consiliu nu poate fi dată, că nu e proiectul aici. Deputat e referatul care s-a făcut la domnul. Cine dorește să mai ia cuvântul? Apropo, spunea domnul consilier Hăilescu că ar trebui protejat un pic asfaltul cu acele manșoane la cai. Nu credeți că ar mai trebui un traseu cam alt pentru a proteja un pic logofăt tăutul care este o investiție nouă și nu știu, nu mă pricep la construcții. Și poate devierea pe aici, pe Dâmbului și pe către piață, pe Petru Rare și până la gară, având două trasee, nu-i solicitat unul așa de mult, că logofăt tăutul probabil o să fie non-stop. Doamna Didine, o să spunem până în privare, în Comisia de Urbanism, o să vedem, dar vă spune o treabă. Atâta timp cât vom vedea pe drumul țării căruțe. O să mai stabilim, dar atâta timp cât vedem pe drumul țării plin de căruțe, nu știam să suntem în Europa. Să suntem tot cu mâna. Nu mai spun că într-o zi am văzut chiar prin centru lăsat. Trec prin centru orașul. Cu căruții la Belgea veni. Nu pot. Chiar... Am pus acum și vreau să vă anunț în cadrul local dacă... Da. Bine. Deci am pus acum... Am finalizat cu sistemul de vizualizare a orașului. Am făcut o investiție. Vom monitoriza tot ce se mișcă în orașul ăsta. Bine, în zonele care le-am stabilit, nu trebuie să le știe toată lumea. Dar, în momentul ăsta, văd, nu numai căruții, că sunt mai mulți factori care
contribuie la curățenia orașului. Așa. Natura ne aduce de multe ori mizerie, prin vânt, prin ploaie, prin aluviunile astea care sunt aduse de ploile astea mai bruște. Acum vine toamna, o să cadă frunzele, iar ne creează probleme, dar omul este cel care îi face cea mai multă mizerie în oraș. Mulți nu știu că unii se duce cu noi, unii aruncă de la etaj, alții iei cu căruța și îl duci pe locuri. Mă ne trezim dimineața că avem un orman de gunoaie chiar prin centrul orașului, sau pe străzile Logofătă 8, sau pe Petru Rareș, sau pe locuri, unii se trezesc ei când așa. Și animalele, că m-am spus, căruțele astea cu tracțiune animală, câinii, iar sunt niște factori care ne face ca orașul ăsta să nu arate cum trebuie. Și aici trebuie să luăm măsuri. Și hotărâri de Consiliu care să contribuie la îmbunătățirea curățenii orașului. Că societatea asta care am însărcinat-o noi, societatea comercială Ecosalubris, este de multe ori depășită de volumul de gunoaie care trebuie luat de toate zonele. Sunt străzi unde nu mai ajuns cu măturatul vreun an de zile. Și am zis că nu fac față, fac centru. Mă uitam la un cetățean acum, două, trei zile, mergea cu copilul din mână, i-a dat un iscuit, nu știu, după ce-o terminat, o lansat hârtia în mijlocul străzii. Eram cu mașina. Cum el le duce acum, de la vârsta asta, de 5-6 ani, să dea gunoiul jos pe stradă? În urma lui trebuie să vină salubritatea, ca să iei mizerie ce. Nu mai pun tinerii care se distrează sâmbătă pe la cluburi. Vin în urma lor, rămân zeci de hârtii, pieturi, sticle sparte. Trebuie să facem tot posibilul ca să educăm, să-i aducem la fapte mai bune. Cu tot ce putem. Primul rând, primul ceva de Consiliu, care să mă trebuie la îmbunătățirea stării de fapt. Da, mulțumim, domnul primar. Dacă dorește să ne luați mai apărută, domnul consilier Vancea. Da. Nu vă asigur o problemă, am să ridic. Am văzut că, cel puțin în ultimul, în vara asta, atât de domnul primar și cât și domnul vice, am văzut tot timpul în oraș, văd în fiecare zi ce se întâmplă la nivelul orașului și asta este foarte bine. Vis-a-vis de câini ăștia în comunitate. Știu că sunt, și eu sunt un iubitor de, și eu când mă duc la tatăl meu și oriunde mă duc, are un câine în curte, îngrijește, așa cam mai departe. Deci nu înseamnă că o spun că, nu știu, vreau să fac nu știu ce cu câini ăștia sau cu pisici, deci cu toate astea. O spun pentru a face ceva în așa fel încât animalele astea comunitare să fie ori într-un număr mai mic, ori să nu mai fie deloc. Îmi spunea băiatul meu, a fost și a petrecut concediu la Cluj, îmi spunea, a văzut, pisici au mai văzut, dar câini au văzut. Ce vreau să spun? Sunt iubitori, foarte bine. Este dreptul lor să iubească animalele și așa mai departe. Dacă sunt organizați într-o ONG sau, eu știu, asociații din astea care de apărare a animalelor comunitare, se invităm o dată aici. Poate au soluții, nu așa cum văd în oraș, să duc cu sacoșa, o varsă și mai strâng prin casă, în loc să o pun la container, o varsă acolo și câinii mai aleg, nu mai aleg și așa mai departe. Treaba lor, foarte bine. Nu mă doare capul și n-am nimic împotriva lor cu că iubesc animalele. Dar dacă vor să ne ajute, nu așa cu prin ceea ce fac. Să le dea mâncare după ce o să-i sterilizăm. Da. Nu, asta e ideea, că dacă vorbim, că vorbim la, dacă știți că sunt niște asociații din astea la nivel oraș, să fie invitați aici ca să vadă că nu suntem noi cei care vrem să omorâm sau nu știu vrem să facem. Dar să vină și ei și să vină cu idei și să ne ajute, nu în sensul că țâpă acolo și să țină de nu știu ce să mai țină acolo dacă se întâmplă ceva cu un câine.
Dar dacă în Cluj nu sunt câini deloc, să știți că noi avem și câini ardelente. În Cluj, aici? Clar, aici. Da, da, da. Nu e acolo pe... Mulțumesc. Propun, supun spre aprobare proiectul numărul 3. 3 sau 4? 4. În forma prezentată la mapă. Cine este pe anul? Nu completăm. Traseul ăsta o stabilim la ordine. Da. Cine este împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Următorul punct de pe ordinea zi, punctul numărul 5. Proiect de hotărâre cu privire la rectificarea bugetară, rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al orașului Râlov pentru anul 2013. Comisia Economică, aviz favorabil, unanimitate de vot. Da. Mulțumesc. Cine dorește să ia cuvântul? Dacă domnul Grigoreanu, șeful din compartiment, dorește... Propunerile s-au discutat în Comisia Economică, dar... dacă doriți mai fac o prezentare, spuneți. Da? E scurt. Deci, propunerile de rectificare a bugetului se prezintă astfel. La partea de venituri influențe pozitive, 147.500 lei, din care 44.000 lei din cote defalcate din impozitul pe venit, 100.000 lei din alte venituri și 3.500 lei venituri din valorificarea unor bunuri aparținând unității administrative teritoriale. Tot pentru partea de venituri, o diminuare de la capitolul autorității executive, cheltuieli de capital, de la obiectivul de investiții, achiziții mașini pentru primărie, cu suma de 40.000 de lei și folosirea din fondul de rezervă bugetară la dispoziția autorităților locale, suma de 15.000 lei. Deci, acești bani se vor folosi astfel. Pentru capitolul 67, cultură, recreere și religie, suma de 14.000 lei, defalcată pe Casa de Cultură 5.000 lei pentru utilități și pentru funcționarea instituției. Pentru capitolul 67.02.50, alte servicii în domeniul culturii și recreere, cheltuieli materiale cu suma de 9.000 lei, 6.000 lei pentru sustenabilitatea proiectului școală după școală, primul pas spre succesul școlar și profesional, și 3.000 lei pentru Festivalul Internațional Cătălina, care va avea loc joi, de câte am înțeles, mâine. Pentru capitolul 51.20, cheltuieli materiale cu suma de 7.000 lei, la capitolul 54.02, Serviciu Public de Evidență a Populației, suma de 11.000 lei, pentru dotarea serviciului cu birouri și bănci de așteptare. Știți foarte bine că luna august a fost foarte solicitat acest serviciu. Încercăm să îmbunătățim accesul la acest serviciu, să fie mai facil populației. La capitolul 51, autorități executive, cheltuieli de capital. 10.000 lei pentru extindere conductă gaz-metan în satul Pârcovaci, în orașul Hârlău. E vorba de două subtraversări la piață, una și în Pârcovaci, la un număr de 6 familii. Sunt cereri, sunt situația la... sunt la noi, la executiv. 24.500 lei pentru obiectivul de investiții, reabilitare și modernizare strada Logofătăul. Aici sunt aprobați indicatorii tehnico-economici. Acum venim în completare cu suma respectivă, un folosit parțial pentru dirigenția de șantier și pentru plată parțială la borduri. La capitolul 74.02, salubritate, cu suma de 14.000 lei pentru proiectul care va fi inițiat în luna septembrie, de acum sterilizarea câinilor comunitari, alocăm suma și vom veni cu un proiect unde se va aproba costul pentru fiecare câine și regulamentul de aplicare. La capitolul 84, străzi, suma de 82.000 lei pentru lucrări de asfaltare și covor asfaltic din față de la judecătorie și Rareșoaia și tot pentru capitolul 84, străzi, cheltuieli de capital, suma de 40.000 lei pentru reabilitare trotuare pavaj orașul Hârlău. Pentru acest obiectiv aveți indicatorii tehnico-economici care sunt în sumă de 90.000 de lei, alocăm parțial
numai 40.000 de lei, iar la o nouă rectificare o să alocăm diferența până la 90.000 de lei. Da, mulțumim. Are cineva care dorește să ia cuvântul? Ne mai fiind alte luări de cuvânt? Da. Mă scuzați, domnul consilier, poftiți. Da. Am văzut și este foarte bine cum arată acum zona aceea pe Rogăsor, cu ultimul coborul asfaltic și ceea ce s-a făcut acolo, condiții foarte bune față de ceea ce era. La fel, ceea ce se face aici prin față, la parchet, judecătorie, parcul acela din fața Bisericii Sfântul Gheorghe, este bine să arate civilizat acolo, frumos, elegant și dacă primăria cu ajutorul consiliului local au găsit resurse pentru ca acea zonă să arate așa cum trebuie, sperăm că se va continua și se va închide și pe aici, pe lângă Colegiul Național, să se facă, ne dorim de atâta timp să arate și zona aceea, trotuarele, așa cum arată prin partea aceea din parcul acela. Și sperăm că anul viitor, pentru că na, anul acesta, cred că mai sunt 4 luni, nu se mai poate face foarte mult, dar sperăm că la anul să se aibă în vedere și zona aceasta, mai UNESCO acolo, să închidă cu asfalt, da. Nu mai cu asfaltul, și trotuare. Și faptul că se fac lucrurile astea și acolo arată frumos, este bine și pentru noi și pentru comunitatea în care trăim. Mulțumesc. Da, mulțumesc. Poftiți, domnul consilier. Eu, în calitate de președinte al Comisiei Economice, am discutat problema asta rectificării din buget aseară în ședință. Au fost discuții nenumărate și destul de diversificate. Vreau să atrag atenția întregului Consiliu și să aduc la cunoștința întregului Consiliu că tot ce se face în orașul Brâlău se face numai din vlaga orașului. Deci de la nivel de județ nu s-a primit nimic, de la nivel de guvern nici atâta. Deci tot ce se face numai din puterea efectivă a orașului. Eu remarc permanent fiind aproape tot timpul în oraș, că zilnic unde te duci, dai peste vici, unde te întorci, dai peste primar, orașul începe să schimbi fața, încet cu încet, un pic acolo la piață, mai este foarte puțin și se conturează o treabă frumoasă, cu tot cu profilii și cu tot cu... un pic mai este. Din coace pe strada asta, aici la Perurareș, până la Mocănei, se vor începe și acolo niște zgrări de pavaje și începe să arate și acolo foarte bine. Aici, în zona asta, care într-adevăr arată chiar deosebit, eu atrag atenția Consiliului că este și o zonă turistică, în față fiind Biserica Sfântul Gheorghe, Ctitorii și Teman cel Mare, că pe fundătură e păcat că n-am mai avut anul ăsta încă 200 metri de asfalt, ținând și cu asfaltul până la Muzeul Viei și Vinului, care și el face parte dintr-o zonă turistică. Poate că ajutăm Dumnezeu, poate rezolvăm pe anul ăsta. Deci, atrag atenția și vreau să știți că și fericit pe această ocazie, în calitatea mea de consilier local din partea PNL-ului și a grupului nostru PNL, activitatea pe care atât primarul cât și viceprimarul o are în oraș, și aș solicita ca și noi tot Consiliul să votăm această chestiune, ca o următoare ședință de Consiliul Județean, dacă se poate o prima, din probleme economice și de dezvoltare a localității, să o ținem aici în orașul Brâlău. Să-i chemăm odată pe toți reprezentanții noștri pentru care ne-am zbătut în campanie electorală, așa cum am putut, unii mai tare, alții mai puțin, dar ei sunt acolo sus și datorită ajutorului nostru și a celorlalte comuni. Ori constatăm acum că nu există prioritate decât numai pentru, mă rog, doamne, aeroport, numai pentru nu știu ce. Eu umblu zilnic la Iași. Vreau să vă spun că Iașul este un șantier total. E adevărat că ține din primăria orașului Iași, ține din bugetul local, alții fonduri, alții fonduri, alții fonduri. Au fost absorbiți din orașului mai. Foarte corect. Dar eu cred că pentru picăturile astea așa
Și să mai scapă dintre deși, ar putea să mai ajungă și în orașul ăsta, pentru că vreau să spun și 300 de milioane de dacă vin la un trimestru sau la o jumătate, și aia este poția. Și deși, nu scapă. Păi, adevărat, da. De aceea eu spun că anul ăsta este un an deosebit de, fructuos, aș zice, și se poate vedea pe față că coaliția asta PSD-PNL funcționează bine și că, într-adevăr, există o coabitare corectă la nivel local și se pot face treburi împreună și de frumoasă calitate și de ca lumea să fie mulțumită. Să știți că lumea în oraș, multă lume laudă, băi, nu știu frumos, m-am făcut, bă, eu ești bine acolo, ești bine, bine. Sunt multe locuri unde trebuie să mai umblăm, da? Până atare, o leacă a venit, o mai face la anul, atât, mulțumesc. Da. Altcineva? Dacă nu mai este nimeni, atunci o să pun spre aprobare proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Să abține cineva? Da, mulțumim. Următorul punct de pe ordinea de zi, punctul 6. Proiect de hotărâre privind revocarea hotărârii Consiliului Local de numărul 37 din 27 iunie 2013 privind schimbarea denumirii Liceul Tehnologic Berlău în Liceul Tehnologic Petru I Mușa. Comisia? Cred că unul dintre colegii noștri se întreabă pentru că a mai fost la ordinea de zi, numai că atunci când declanșează o asemenea procedură, trebuie respectați anumiți pași și din cauza aceasta s-a reintrodus și sperăm că acum s-a făcut corect totul, în așa fel încât Liceul să-și primească această denumire. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Vreau să menționez pentru că nu s-a făcut nimic. Aici cerem revocarea doar la vechea titulatură. Eu ce îți spun. Din parcurs urmează să îi parcurs... Să referea, domnul consilier, că nu s-a respectat procedura, nu este avizul deci, de la Comisia de Stare de Atribuire. Ceea ce da. S-a revenit la forma da. Inițială. Deci am spus pe scurt, n-am spus... Da, altcineva care mai dorește... Da, mulțumim. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? S-a obținut cineva? Mulțumesc. Următorul punct de ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare a orașului pentru perioada 2014-2020. Aș putea să menționez material reluat din ședința anterioară, din luna iulie. Aici comisiile, vă rog, cu punctul de vedere. Comisia apelează de desfavorabil. Comisia economică? Nu s-o descurcă. Mulțumesc. Cine dorește să ia cuvântul? Eu. Poftiți, domnul consilier. În urma discuțiilor data trecută, eu am primit și cărticica și ea care ne gândim ce strategie vom adopta prin dezvoltarea unui mic oraș din Moldova asta săracă și sărășită de la estul Europei. Am văzut ceea ce ne propunem este de bun augur, dar aș atrage atenția că dacă ne vor mai fi niște idei de un privat sau stimați consilieri, poate vom avea posibilitatea să ne mai completăm, să ne mai pe parcurs. Deși e problema acum... Orice strategie este tot timpul schimbare. Să mai completăm, să mai ideal, poate mult și mai... Atât. Da, mulțumesc. Altcineva? Eu voiam să spun că ați avut timp să vă uitați prin acea carte care majoritatea dintre dumneavoastră ați avut-o acasă. Acum nu știu, îl trebuie. Le-ați adus înapoi? Nu. Am uitat de ziua de urmări. Păi nu o să vă domnul primar.
Domnul primar, puneți întrebări, să vedeți dacă așa. Dacă nu trebuie să mai facem. Dar cei care au la casă. Mai să nu. Eu n-am la așa. Nu poți să te dacă o am făcut o idee și totuși de nu am mai rămas. Mai avem... Mai sunt, da. Eu vreau să vă spun că e foarte interesant. Deci atunci hotărâți ca fiecare consilier să aibă câte un exemplar de strategie. Iar noi, dacă vă spun... de hotărâri, nu uităm la strategie. Așa, mai cine vine cu suplătare. Scriveam pe bază de proces verbal. Proces verbal pretare. Sigur că da, așa, asta e. Următorul punct de zi sunt diverse. La diverse, da, o să îmi dați venit voi dacă puteți. Eu vreau să dar câteva probleme să mai ridic. Ședința de azi a fost foarte rapidă și nu s-au au fost contradicții. Ce vreau să spun? Să mai maturizat cu poziția. Într-adevăr, mâine este festivalul, se desfășoară festivalul Cătălina, care se desfășoară în perioada 26-29 august, în județul Iași. Deci, centrul de manifestări culturale se află la Iași. Dar de la Iași pleacă diverse formații de dansuri și cântări populare din diverse țări, că e un festival internațional, și la Pașcani, și la Târg Frumos, și la Hârlău. Probabil și la Potari, Cătălina chiar. Mâine, la ora 18, noi avem trei formații de dansuri populare din Macedonia și din județul Botoșani, două formații. Am fost solicitați să organizăm un spectacol în centrul orașului. De aceea, care dintre noi sunteți dorniți să vedeți un spectacol de muzică populară, de dansuri, cu obiceiuri, tradiții din alte zone, din Macedonia, din Botoșani, din zonele noastre, puteți veni mâine la ora 18, în față, la intim, acolo, unui asfaltul proaspăt turnat, ca să apoi voiam să vă mai spun în perspectivii și am de gând. Sper ca luna septembrie să asfaltăm toată zona, începând de la Revis, Ștefan cel Mare, Bogdan Vodă, până la intersecția cu strada Primăverii, deci spre Dele. Nu putem de la gară? Nu putem de la gară, atât s-au alocat sumii. Dar este foarte bine că vom avea turnat un asfalt, un cobor continuu. Deci dacă ies să luăm la aceste harte, deci de aici, de la Unirea de Sur, aici e oglinda, aici e oglinda. Acolo e la Unirea de Sur. Da, mai încolo, mai încolo. Aici avem, deci toată zona aceasta. Urcăm. Venim pe Ștefan cel Mare, ducem pe Bogdan Vodă sus, până la intersecția cu mai sus acolo, nu ajung. De asemenea, vreau să terminăm trotuarele și în zona asta, deci trotuarul ăsta de aici, până aici. Acolo nu-i făcut. Mai sunt vreo 300 metri. Ca să terminăm toată zona asta, deci toată zona asta este terminată. Într-adevăr, să o spunea domnul Mihăilescu, este foarte bine că avem aici Biserica Sfântul Gheorghe, zona turistică, avem parcul ăsta frumos, avem parchetul, avem notariatul, judecătoria și zona centrală. Deci încercăm să terminăm
Și atunci am terminat toată zona asta cu asfalt, cu borduri, cu pavele din beton. Și apoi, cum spuneam, vom continua la anul. Centru și strada Eminescu, unde se circulă. Deci de la parchet spre strada Eminescu, până la liceu și până la intersecție cu la primărie. Da, deci toată bucla asta putem să o facem din nou, pentru că toată zona asta, până acolo. Pentru că de aici încolo, într-adevăr, și asfaltul e degradat, se circulă cu tonaj greu și o să alocăm sume pentru ca să facem și bucla aceea. Și am asigurat centrul orașului și cu trotuare și cu asfalt nou, care sper să vireze o câțiva ani să nu mai avem probleme pe această zonă. Cam asta voiam să vă spun în perspectiva lunii septembrie. Dar poftiți, domnul consilier Baltar. Am văzut că care s-au plus niște bani privind scânii vagabonți în lătoarea lor. Aveți este foarte bine venit această certificare și să fie folosit acești bani. La noi, la spitalul de cezare, cu aceste animaluțe frumoase, care am fost cu pacienții pe acolo și am reclamații. Și am închis dispoții. Asta e foarte bine. Acum, dacă tot ați ridicat problema, sunt primii bani care se văd din Consiliul Local, prin Consiliul Local au aprobat, dar noi am mai cheltuit sume. Din alte capitole am cheltuit. Că am avut anul trecut, de vreo 3 ori am luat, deci în jur de vreo 60-70 de câini și i-au dus la padocul de la Iași, iar anul ăsta de 2 ori. În comisie. Sunt vreo 30 de câini care au fost și anul ăsta aduși. Dar ei se mulțesc pe cale naturală. Sunt și aduși foarte mulți. De la țară, prin saci, cu căruțe, cu și cu prin alte orașe mai mari, ca mine. Cum spunea dumnealui, domnul Oacea, de la Cluj nu era niciun câine. Normal. S-au luat măsuri ca să nu mai fie. S-au cheltuit și fonduri. Deci fără să cheltuiești bani, nu poți face. Dar strategia asta națională, cred că nu-i bună. Că dacă ar fi ca toate comunitățile locale să ia măsuri pentru sterilizarea câinilor, poate ar fi. Dar așa fac eu la Hârlău, de rene nu face. Scovință nu face, Cebența nu face. Faci Botoșani, faci Hârlău, Ștârcân. Dar zonele vecine, zonele rurale, fac? Nu fac. Pentru că și gospodarii, gospodarii individuale care au câini, când i-o făta cața, o pune sacul la oraș. Dar să fie clar că așa se face. A, dar du-i tu, zici nevasta către soț. Tu la oraș, că acolo se găsesc, la Toberoane. Deci, dacă nu vor fi și în zonele rurale, vorbesc de domnul primar, altă problemă. Dumneavoastră aveți permis să încheia contract primăria cu o firmă care garantizează spațiile. Nu, asta e posibil, nu trebuie să găsim noi. Voi sunteți personalitate juridică. Dar știu că anul trecut a venit un domn Saraiman care reprezentat unei societăți care au făcut la primărie și au făcut la spital. Și amțeles că o spații de domeniu public a spații de primărie, nu? La spital nu se face păcate. Dar nu o să te spate din nou. V-aș lăi doar gratis? Da, eu sunt în instanță cu el. Cum i-am dat bani. Păi asta nu mai are. Nu am murit nici o șobolă. Nici o obicei. Pentru că au venit, am făcut un contract cu piața, cu
școala cu dispensarul, cu spitalul și nu a avut niciun efect. Materialele care le-a adus ei pentru deratizare. Nu, multe, deci era var, doar nu era ceva care să-i omoare. Nici țânțare nu i-a omorât. Da, asta nu e timp. Vă spun, domnul Sorin, dacă le-am dat mai. Mai bine nu-ți spun. O altă problemă, fiind și consilier paralel la biserică, paralel Sfântul Vasile, Părintele Consiliul de acolo a făcut o cerere către primărie prin care solicită varea cimitirului în proprietate, către locurile astea. Proprietate nu se poate lua, deci noi putem să-l dăm, noi prin lege l-avem în administrarea noastră, iar noi am putea face un compromis, îi dăm tot în administrare. Domeniul public, și avem domeniul administrare. Domeniul lui s-a adresat cu o cerere aici. Să-i facem un răspuns? Să-i facem un răspuns dacă este cererea. Solicitul de-a vrea să vină azi. Deci dacă vorba doresc proprietatea cimitirului, sunt clare că au mai participat la niște întâlniri, deci știu răspunsul. Nu, dar vor scrie, să vrea să iei să scrie tot de la noi. Doamna secretarul să-i dea scris cu termenul de întâlnire. Dar e de luna martie cererea aia. Păi i-am mai dat scris de două ori. Am avut întruniri cu ei aici. Au venit toți prezenții aici, la primărie. Se revine cu adresă. Am dat personal cu părintele și cu părintele și asta au rămas. Că nu putem să-l dăm în proprietate. Ei voiau să-l dăm cu titlul de proprietate. Inițial n-au fost de acord cu darea în administrare. Au venit și la metropolie. Au fost mai analizat. Dăm un răspuns, domnule, deci dacă vreți în administrare, dacă nu, nu se poate. Și cu asta face. Domnul primar, vreau să vă duc la cunoștință că la școala Pârcovaci, dacă în interior se poate deschide cursul, se pot deschide cursurile, datorită primăriei că o dat niște oameni și-au făcut curățenie, adică sterge geamurile, spăla băncile, spăla pijosul, în exterior, adică la în curtii, din mânc lupi. Dar de cine ai spus că ne-ai rămâne? Nu am spus, să vă spun de ce n-am spus. Să vă spun de ce n-am spus. De câte ori, de câte o problemă, în Consiliul de Administrație al școlii, doamna directoare și cu oamenii de servicii, adică pe cei care îi vizez, așa, să duci fac presiune asupra soții. Așa. Și o face docent. Batate și nu faci presiunea asupra soției. Vreau să vă spun, vreau să vă spun o singură chestie. Nu-i de glumă. Nu-i de glumă. Între magazia aia despre biserică și postul ăsta, cum se cheamă, grup sanitar, buruienile sunt de 2 metri. Sunt acolo... Auziți, haideți să nu exagerez. Nu exagerez absolut nimic. Eu am fost și am văzut ieri, acolo ieri dimineață și chiar l-am invitat pe domnul Vici. Să vină, nu am avut timp dumneavoastră. Vă spun, are crescătorii din divori acolo. Toți cei din jur de acolo, Cucu, Marian, toți așa, i-au mâncat de pui. Nu, acum vreau să vă... Eu am tras câteva concluzii. Mergem de la școli. Deci, într-adevăr, la Pârcovești n-am fost acum perioada de pregătire a școlii pentru nouul an școlar. Și am tras câteva concluzii. Să fac niște reparații de, spune-o, de fațadă, ca să vadă ce se fac. Se dă cu niște var, așa, peste varul cel vechi. Nu sunt lucrări făcute de personal calificat. Și mă uitam și la Școala Generală Petru Rareș, și mă uitam și la colegiu. Să fac cu posibilități care le au. Probabil nu vă să fac cheltuieli mari. Dar, la școala generală, de exemplu, și era domnul Ciobanu, consilierul nostru, era ieri acolo când am fost cu doamna Spânu, nu știu dacă îi mai spune Spânu, dar doamna Spânu, era o preună, doamna directoare n-am găsit-o, am vizitat câteva seri de clasă care le-am găsit deschise și WC-urile, grupului sanitar. Într-adevăr, pospăială, lucrări de mântuială. Deci care la două luni cade, varul cade tot.
Mai mult de atât, se putea face, dacă conducerea școlii, nu vedeam acolo solicitat pentru lucrări de astea, făceam un calcul, să vedem cât poți să... Grupurile sanitare sunt, nu sunt funcționabile. Deși, doamna spune, mi-a arătat, dar eu știam că mai, m-am mai lovit de situația asta, când intri în WC-ul, intri în grupul sanitar și nu mai poți să ieși de acolo, pentru că dacă ai închis ușa, trebuie să te duci peste colacul de la WC-ul ca să poți să ieși, dar fiind o leac mai voluminos, cum se eu sau cum altul, deci nu mai poți să ieși. Copiii, hai, că se dau, că e, da, un cadru didactic, nu se poate. Deci ușile sunt montate aiurea, deci trebuie montate invers, cu deschidere spre exterior. Când ai intrat, ai spațiu. La Bărbăvași, da. Nu numai la liceu, nu numai la școala primară, și la liceu la fel. Am găsit oameni la lucru. Bidonul Negru nu l-am găsit, că e plecat în Bustel. Bidonul Poancea a plecat 5 minute înainte de Da, am zis confiat, cât poți și ești, cât sunt pișeri. Nu mai sunt lucrări făcute de firme specializate, pentru că nu sunt fonduri. Și atunci când se făceau cu firme specializate... La Bărbăvași vreau să spun că lucrează domnul Ger Mihul, că în școala B, acolo, în corpul B. Și să știți că lucrările sunt foarte de calitate și sunt făcute ca lume. Da. Dar problema este că oamenii de serviciu de la Bărbăvași sunt vacanțe parlamentare. Și n-au venit încă nici acum. Deci au din iulie și august. Dar nu ne putem băga prea mult în păi nu, că... conducerea școlilor. Că ei trebuie să-și organizeze la locul de muncă acolo fiecare om ce ar fi făcut și ce are fișa postului. Dar chestiile astea le putem vedea și trebuie să tragem atent. Dacă eram cu acel local, nu atenționam și doar la directoare. Eu vă rog, când puteți, să mergem, să vedem cine e în spate acolo. Da, e posibil să nu fie ajuns în dipitipul guvernului. Dipitipul guvernului. Așteptați-o, dipitipul. Guvernul a făcut ce timpul de așa vreo. Poftiți-o, păzirea Dumnezeu. Nu mai aveți răbdare. Ați renunțat? Nu am renunțat. Vreau să reatrag atenția faptului că ia Sicolul a cerut o hârtie de la noi din care să demonstrăm că suntem proprietarii drumului WC-ul și ce este hotărât de guvern, nu este hotărât de guvern. Dar prin hotărât de guvern, drumurile comunale sunt în administrarea administrației locale, dar ei nu pot drumurile naționale sunt și lucrări acolo, pentru că eu vă spun că interesat că o parte din lucrările astea le-am subcontractat eu de la Sicol. Vreau să cer. Asta e un aspect. Aspectul numărul 2 este că își ființez consiliul că în calitatea mea, nu numai de consilier, de mare artistul pește prăjit cu sculptura, am deschis o expoziție la... Ați făcut un pește. Da, da. Am deschis o expoziție de sculptură împreună cu doi pictori celebri din Botoșan la galerie de artă Ștefan Lucian de la Botoșan. Așa că vă rog, dacă aveți ocazie să treceți prin Botoșan, lângă prefectura din Botoșan, mergeți și vedeți, nu sculpturi de medic, le-ați văzut, dar vedeți picturile de acelea. Asta ca un punct mic cultural. Atât, vă mulțumesc. Da, vă voi trece sigur. Da. Cine dorește să mai ia cuvântul? Domnul consilier Rusache, poftiți. Da. Ați creat și cu bucurii mari la copiii de la ANL, prin organizarea și a patru de acolo, ar trebui bine să alugeți cu atoma care este acolo, să o împrejurească mai bine, să închizi din copiii și așa cum toți sunt, cum spunea și alineau colegii, sunt oamenii, nu sunt oameni. Adică ar trebui să împrejurească mai bine acolo, iar în extens o să mai curățele acolo, pe lângă. Este un lucru, mă uitam, vedeam bucuria din ochii copiilor, ca părinților care se treau lor, care am stat de dor, cum vă spun, și un lucru foarte bun. Lucruri mari care frumoase care se fac, și da. Asta e un lucru. Mai vreau să mai spun eu. Eu aș vrea să-i mulțumesc lui domnul consilier Mihelescu pentru că a apreciat modul că atât primarul cât și viceprimarul merg la lucrările astea de investiții, vede zilnic și domnul Oancea la fel spunea, este foarte îmbucurător pentru mine ca primar și bineînțeles și ca viceprimar că pot să faci ceva pentru oraș. Având fonduri, făcând un trotuar, făcând
o stradă, ai mare bucurie când contribui la localitatea ta, la orașul tău de suflet și poți să faci ceva. Este normal că trebuie să fim acolo să căutăm ca lucrările să fie cât mai de calitate și cât mai bune, să iasă cât mai frumoasă. Dar și mai voiam să spun, legat de cu apa, ce facem cu apa? Că văd că apa din ce în ce mai infectată vine. E viu colorată. Astăzi am făcut spălatul rețelelor și adunarea rezervoarelor. Ce se întâmplă? Mai este o problemă. Se vedeau cu apele românii, s-au colmatat barajul la priză, acolo e priza știe. Deci cetățenii trebuie să știe că ei dau drumul la robinet și vine apa roșie, apă cu pământ. Da, astăzi l-am spălat din nou, 10 ore că au fost. Am dat drumul mai de la ora 15:30, s-a dat drumul, am făcut spălătoria. Am dat drumul aici la robinet și așa roșie. Astăzi? Da, acum. Acum o să ce-o rămas pe rețele, înainte de spălare. Ce-o rămas pe rețele acum. Sperăm să îmbunătățim. Iar mâine facem spălăm cel de 2500, zona industrială, anele. Să încercăm. V-am spus, deci mâine va fi tot închisat, da? Nu toată zona. Nu numai fi la răția. Referitor la paraj adevărat, că după 1 an, în 30 de ani, când se întâmpla parajul, el se colmatează până aproape de priză. Priza este la cota foarte atentă, la minus 25 de grei. Chestiunea este că din cauza sărcii care au fost, nivelul al acului în absolut în la cota 171, eu știu că l-am făcut. Și în mod normal, dacă ar fi niște ploi, niște vremuri, vreau să se umpli barajul, ar putea să dea drumul la amândouă gorile și atunci să se întâmple fenomenul de afluiere la fund și să spală, nu le știu, să spală un bazin, o pungă mai mare de mâl din fața prizii. Ori în momentul în care apa tot stă, n-ai ce-i face, asta e treaba, mă, dar e adevărat că treaba cu apa, vom fi și-o lua probe de la Rajoa, și de la mine, la Mitică, și la Costică, și la Tătă, și la Rajoa, e jale. O să vedem mâine, să trec și să vedem ce faci de 7 branșamente acolo, pe Mâncilor. Băieți. Mâine nu vin, mâine nu se lucrează. Da. Dacă dorește cineva să mai cuvânt, poftiți, domnul consilier Ștefănescu. Avem o întrebare. Vis-a-vis de locul fătăutul. Din ce tot, tot partea din drum. Dar sunt anumite probleme de-a lungul drumului. Am întrebat pe domnul vice când a fost în zonă. Am înțeles că o să se facă trotuarele, dar de văd că din rectificare nu este să nimic iar că să vă faci. Nu, acum nu o să nu stă. Bun, dar sunt locuri, mai ales că a fost dirigent din șantier, sunt locuri unde de s-a turnat covorul asfaltic și a rămas, nu are nicio terminație, nu are nici bordură, nici nimic acolo, când calci cu mașina deja să strică. E chiar la în fața porții. Ce facem, cum facem, că... Da, acolo, la dumneavoastră, nu a avut deja trotuar, care ați ieșit de porții. Da, dar acolo a rămas de desubt și ăsta s-a anunțat. Trotuarul din fața casei a venit-o tras cu... Escapatorul l-a rupt și pe ăla și l-a șcărea din... Deci e domeniul public acolo, de fapt. Ar trebui să facă ceva. Vă e bun. Nu mai spun că mi-a luat și o bordură de acolo când au avut probleme. S-a rupt în față. Eu spun cine mai aproape de mine. Dar mai sunt și în alte locuri probleme. Deci ar trebui ca cineva să vadă ce și cum se poate face. Nu am făcut recepția încă. Păi da. Deci recepția o să o facem... Să convocăm atunci la recepție să mai vedem ce mai este de făcut. Că mai sunt, într-adevăr, mai sunt câteva aspecte care, pe lângă ăsta, mai sunt câteva aspecte și o să remediem toate. Deci comisia de recepție o să vadă ceea ce e bine, ceea ce mai trebuie făcut. Săptămâna viitoare. Rămâne așa și o să fie înghet, dezghet și marginea aia să duce cu timpul. Deci nu e susținută de nimic, nu e bordură de nimic. Cum? Vorbim și pe 34 de grede, unii de peștare. Unii vor trătoare, unii vor... E domeniul public, face primăria ce vrea. Și dacă vrea unul să rămână iarci, vrea să-și pui în curte. Acela e trotuar public. Sigur. Știu. Dacă dorește cineva să mai... Problema. Cum vei fi. Da, conformăm unor... Hmm.
trecut ordinea de zi s-a epuizat, declar lucrările cu ședințe Consiliului Local închise.